șoaptici mișto. Ia bat. Ia dă să-l fac și eu. Poate să nascăi tot ce mai crești. Aruncat spatele? Filmezi? Ei, trebuie să filmezi? Da, dai drum. Hai, uite, 3, 2, 1 și... Să-mi bag pula ăsta zgomotul făcut dacă și n-ai de pula. Aruncă asta ca? Aruncă biroul ăsta. Da, lady, dai, bine. Birou masiv, bă. Hai, uite să mergem ceva. Opa. Table, băi. Vezi că am plecat tot acolo, să rămas. Acolo. Da. Unde ăla? Aici, nu lasă-ți în pace, stați în pace, lasă-mă acolo, aia. Protecția muncii. Calma, băi. Oi, Traian.